Nu, dacă e ceva de lună, eu nu ți-am bătut. Se te trage pe tine. Te fie cal, te fie cal. Să mă doară? Dă să vadă bun eu. Nu-ți mai fac mica. Unde? Hai, întoarce câtă bun. Dă să pun. Gata. Gata. Uite, oamenilor, ce căcat are. Uite ce grăsime are. Nu face sport, domnule, nu face sport. Denis, vezi iar în daia aia. Apa. Ia făcut se merită asta.